Încet, încet, încet. Bravo! Bravo, bărbate! Hai la mama. Ușor, ușor, ușor. Încet, încet. Tu ești în control, da? Bravo! Hai, Felipe. Ușor. Calm. Bravo, iubire! Apoi? Bravo, iubire! Hai! Ce, un beculeț? Asta, obses. Hai, hai la ușor. Wow. Da, mamă, da. Bravo! Secrețele. Vezi, mă, că ești mare. Cine umblă? Cine umblă? Cine umblă? umblă? Nu mai vrea? Nu mai vrea? Eu luat un pot și nu mai vrea. După el. Mică, vezi? Bravo! Ah, da. Trebuie să ne drăgălim. Vezi? La față de genul ăsta nu pot să stau cu la cara. Bravo, tati! Hai, du-te la mama. Ai obosit? Dacă ai obosit? Ia. Da? Mai mergem mai târziu? Dacă vrei mergi, dacă nu, mai stăm puțin, mama, da? Dacă ai obosit. Bine, mama? Bravo, tati! Hai! E obosit copilul când e obosit? Ne oprim, bine, mama? Iubit. Bravo, mă! Să nu mai mare, brusc. Un sufletel. Este un sufletel. Mai poate sufletelul. Bravo, mă! Bravo, Mai mă, vrei, doamne. mama? Sau ne oprim? Dacă vrei. Bravo, Acum și dansăm, mai sau un pic și dansăm. Dansăm. Și dansăm. vrei jos? Eu să stau jos. Așa, și să dansăm. Așa. A, deci nu mai să stau jos, n-am înțeles. Ia. Înapoi la mama. Bravo, bravo. Vei puște. La tine, măi. Bu, bu, bu. Bu. Noroc! Noroc mult? Mult? Nu. Ce face tata ăsta? Așa. Așa, puiule. Mergi la mama. Foc.
așa, bravo, mama, așa. Înapoi,